Bună, eu sunt Luci și vreau să vă arăt cum se joacă Hitman 2 Silent Assassin. În primul rând dați pe joc și așteptați să se încarce niște filmulețe. Dacă nu aveți jocul, trebuie să-l instalați. După, dați pe start și vă alegeți niște normale, expert sau profesional. Apăsați pe ele și începe jocul. Eu am terminat toate misiunile, după cum se vede, și vreau să vă arăt o misiune. Stai să o găsesc. Gata, am găsit-o. Trebuie să număr pe ăsta. Continuu. Ne alegem armele. Eu mi-aleg numai pistolul convertizor și revolverul. Și cuțitul. Și dați continuu. Așteptați. Dacă vreți să așteptați la filmulețul ăsta, dacă nu, dați SK. Eu nu am așteptat, deci uitați, sunt într-un magazin. Trebuie să dăm alarmă. Deci, în primul rând, intrăm aici. Facem așa. Luăm mini-bomba. Și ieșim repede ca să nu vină un polițist. Și ne uităm ce face polițistul acesta. Ne ascundem și noi să nu ne vadă. Omorâm. Așa. Îl ducem tocmai acolo. Îl ascundem, de fapt. Îi luăm pistolul. Îi luăm hainele. Luăm pistolul înapoi. Și trebuie să veniți aici. Luați bomba, apăsați pe E și am o să se dea alarmă. Opa, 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 ce faci? Opa, opa, fugiți. Opa, să nu vă vadă nimeni cu îmbrăcămintea asta. Adică puteți să treceți doar în fața oamenilor. Atât. Dacă treceți în fața polițiștilor, nu vă recunoaște. Așa, ok, am dat alarma, fugim repede la pompieri. Ce panoramă. Ia să văd ce vă faceți acum. Revolverul e bun. Urmăriți pe polițistul ăsta prost. Prostule. Luați repede hainele. Repede să nu vă omoare. Și trageți în polițiști ăștia proști. Piu. Da, să nu mă omoare. Revolver prost. Dacă mă omoare, trebuie să încep de la început. Mă omor, asta e. Lăsați. O să o fac de la început, dar nu e mare problemă. Aproape cea mai ușoară misiune. Și dolor. Ce dolor mai. Și nici să vine. Și nu mai luați hainele, că poate e problemă. Nu mai luați hainele. Luați repede mini-bomba. Mini-bomba repede. Ce poate de repede. Și mergeți aici. Să nu vă vadă nimeni. Pam. Oi, ce prost.
Opa. Și așa. Am să dau la sper să nu mă recunoască. Am să dat alarma. Opa, opa, opa. Sper să nu mă recunoască. Să ne rugăm. Dacă mă recunoaște, am venit. Și venim aici. Luăm hainele. Luăm toporul și plecăm. Mergem așa, aici o să salvez că poate o să mor. Sper să nu mor. Și mă duc repede aici. Să nu mă puște nimeni, te rog. Să nu ne rugăm, că dacă ne rugăm. Așa. Și mergem să-l omorâm direct pe acela. Ar trebui să-l omorâm. Fugim. Mergem aici. Foarte simplă misiunea. Mergem aici. Și aici e omul acela care trebuie să-l omorâm. Avem grijă să nu dea și el alarma, că altfel o să vină polițiști aici. Deci, să ne rugăm. Da, să nu ne vadă. Dacă ne vede, dăm asta jos. Luăm pistolul și numărul. M-am auzit. Așa, l-am omorât. Și acum trebuie să plecăm. În primul rând, deschidem ușa asta. Sper să nu fie polițiști aici. Aproape cea mai ușoară misiune. Zic eu. Ce m-am speriat. Mă, da. Și m-am speriat de aia. Mă nervează polițiștii ăștia proști. Dacă mă aud, stai. Da, să facem ceva, dar nu e problemă. Așa, bine că n-au venit polițiștii după mine. Asta e, mi-l încarc pistolul. După cum vedeți, am doar 2 gloanțe. Apăs pe R și s-a încărcat pistolul. Cum ați văzut. Și acum plecăm. Sper să nu mai fie polițiști aici. Cum vedeți, încă sunt. Și am terminat misiunea. Fugem mai ușoară, deci, la revedere!